eu am spus, demisia nu ți-o dai numai că ești, când ești vinovat de anumite fapte dintr-o poziție politică. Eu nu predau cursuri despre demisie, deși am sigur și eu propria mea experiență în asemenea situații. Am spus și eu că după părerea mea, singura ieșire onorabilă din această situație și singura ieșire cu câștig politic, într-un sens mai profund, era demisia. Numai că, evident, această demisie stătea exclusiv la îndemâna domnului Băsescu.